Bonjour, joyeux Noël à vous. Nous sommes ce matin avec les fidèles de la paroisse gréco-catholique roumaine de Paris. Alors cette communauté grossit de plus en plus depuis quelques années, si bien que la chapelle de la rue Ribera, qui était la chapelle originelle de la mission, est devenue trop petite. C'est pour ça qu'ils sont accueillis ici, dans cette église des Sœurs de Marie Réparatrice, rue Michel-Ange, pas très loin de la porte de Saint-Cloud. Ce matin, les enfants ont revêtu leur costume traditionnel de Roumanie, celui de la région d'où vient leur famille, et ils vont nous présenter le trésor de Noël. Dans la tradition byzantine roumaine, vous allez le voir, il n'y a pas de crèche dans l'église. C'est l'icône, la représentation de la naissance de Jésus qui est portée en procession et qui va être vénérée par les fidèles. Bonjour à vous tous, bonjour aux enfants, bonjour aux familles et à leurs parents. Nous sommes heureux de fêter le Noël ensemble avec vous. Et on va le fêter dans une manière toute spéciale, toute particulière, selon la tradition de l'Église gréco-catholique de Roumanie. Nous sommes heureux de vous accueillir dans notre Église ici à Paris, la chapelle des Sœurs de Marie Réparatrice, auquel nous remercions pour leur générosité de nous accueillir. Nous sommes heureux d'avoir la grâce de fêter le Noël dans la communion. Et les enfants qui sont ici avec nous vont nous montrer comment on fait le Noël en Roumanie. En Roumanie, dans les villages surtout, ils vont dans les maisons pour jouer des petites scénettes devant les familles et pour chanter des chants de Noël. Ils vont faire la même chose aujourd'hui au milieu de nous. Laissons les enfants qui vont nous dire aujourd'hui quelque chose de très important. Les enfants de la paroisse Saint-Georges parlent parfaitement le français, mais ils ont choisi de jouer en roumain la présentation de la nativité de Jésus. S'ils sont totalement intégrés dans la société française, ils sont fiers de nous présenter ce matin leurs racines familiales. Ce zic? Ce coardă de mătasă, slobozine, gază în casă, că ne ninge sub fereastră, deschide gazdă ușa, că zinim cu colinda. Lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Astăzi s-a născut Hristos pe Sian chip luminos.
C'était au temps du roi Hérode. Les gens s'inscrivaient pour le recensement, chacun dans sa ville. Guidés par une étoile, ils entrent à Bethléem pour passer la nuit. Ils marchaient dans la nuit. Dragă Iosif, că de gheață-i noaptea azi, oare vom găsi sălaș pentru al nostru copilaj, că mi-a trebuit un pas să-l pălaște pe împărat. Aici pe o pornesc, poate ca să-mi se găsesc. Cioc, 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 căutam un loc. O tinere, hanul e plin de oaspeți și cheful e întoi. Să știi că e mare sărbătoare acum la noi. Nu-i loc să mai fim cu iertare, anul e plin și chiar un pic cu aur, tu de mai plăti și în casa mea eu nu te pot primi. Mai merg puțin, să caut, cioc, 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 primiți vă rog. Toate camerele sunt pline, n-am loc. Acum, în timpul nopții, ți-ai găsit un loc de găsit. Îmi pare rău, e totuși loc în grajd, puteți dormi acolo împreună cu animalele. E bine și așa. Ainsi, Joseph retourne heureux vers Marie au lieu où il l'avait laissée près de Bethléem. Guidés par une étoile, ils entrent dans la ville. Dans l'étable, ils préparent le lit. C'est dans une humble étable que le roi, tant attendu, a vu le jour. Sur le foin chaud et moelleux, Jésus, le grand roi, est né. Sur les collines de Bethléem, un groupe de bergers était autour du feu. Parfois, ils chantaient les psaumes de David et ils parlaient du Sauveur promis. Lăudăm pe Domnul, este frumos, să lăudăm pe Dumnezeul nostru. Ce fericit era poporul nostru pe vremea regelui David, acum suntem conjuiți de regele acesta străin și rău de Irod. Curând va veni Mesia, Salvatorul promis. Știți că profetul Mica a spus că acesta se va naște în numele nostru și Betlehem? În timp ce ei vorbeau, Pendant qu'ils parlaient, un ange est apparu et leur dit: Nu vă fie teamă, am să vă spun ceva minunat. Astăzi, în cetatea lui David, s-a născut Iisus Mântuitorul. O, copilul împărat este acolo și cum îl vom recunoaște? Veți găsi un prunc înfășat în scutece și culcat într-o iesle. Haideți să mergem să ne închinăm copilașul care este Mântuitorul nostru. Les bergers ont quitté leurs troupeaux pour venir se prosterner devant le Sauveur. Ils se sont hâtés vers la ville où ils ont trouvé Joseph, Marie et l'enfant Jésus, couchés dans une crèche. Spuneți-ne, cu ce vă putem ajuta? Pe cine căutați și cine sunteți? Nouă înger ne-a spus veste bună, veste mare, când s-a născut Iisus cu iubire și salvare. Pe de altă m-a lăsat și am venit la Vifleim, darul nostru nebăgat, dar a venit cu ce avem. Hai și tu acum, Naiezle, tu care asculți solia asta, nu-i doar o poveste, asta este profeția. Hai la Iezle minunată, ca Iisus să te primească, inima să-ți o curățească și apoi să te mântuiască. Păstori iubiți, vă mulțumim, noi darul vostru cu bucurie îl primim. Ce copii frumos, îți mulțumesc, Doamne, pentru copilul Iisus. Marie et Joseph regardaient les bergers se prosterner devant Jésus. Ils pensaient à ce que l'ange leur avait dit. Lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Vântul bate, nu răzbate, neaua ninge, nu-l atinge. Lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Iar trei mași din răsărit au pornit o cale lungă. Les trois rois mages ont commencé leur long voyage suivant la Sainte Étoile. Les voici arrivés à Jérusalem à la recherche de l'enfant saint. Unde este pruncul sfânt?
Bun găsit, împărate, fenec flicat, n-ai sosit de departe pe tu vestea ce-am aflat. Unde este împăratul ce cea frumos a născut, îi putea vedea pălatul, sigur tu l-ai cunoscut. Unde e ce a fost vestit din profet, din vecine, n-ai cu steaua a venit să-ți cum se cuvine. O ce veste prea frumoasă, împărat a cunoscut. Oare am un bebe în casă și eu să nu fiu știut? Am văzut pe Cerostia, nu-i alta la fel ca ea, strălucind așa frumos, că ni s-a născut Hristos, să-L trimis din cerul înalt, pentru omul păcătos, salvătorul minunat, Fiul de om Iisus Hristos. E un rival la tron, căci pe lume sunt doar eu, împărat, iar sus e Domn, numai Domnul Dumnezeu. Nu te supăra, împărate, este vorba de Mesia. Poate ai vreun om cu carte să ne spuie profeția. Tot ce spuneți voi se pare, sunt doar niște aiurile, voi mi-aduceți tulburare cu asemenea scornel. Cine a văzut vreodată să se nască așa deodată, împărat cu stea curată? Ei, vocaturarii mei, ia veniți cu profeția. Știți cumva de rostul ei? Știți unde e acum Mesia? Da, mărite împărate, au dreptate magii aceia. Locul este precizat Viflaimul din Iudeea. Înțelepți cum se știe, au dreptate și puterea. Eu sunt mânios din fire, vă rog, treceți cu vedere. Voiesc că am avut dreptate, scrieți în carte ce o avem, că Iisus acum este într-un sat în Efraim. Extraordinar, să mergem. Tronul mi-a amenințat de împăratul așteptat. N-am să trem niciun țobor dacă e bine să-l omor. Mă prefac că nu mi-e frică, pune, văd fractura mică și-l strivesc ca pe o funică. Și apoi, mei frățioare, voi da ordin să mi omoare toți copiii de sub soare. Lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Și de acum până în vecie, mila Domnului să fie. Lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Frații mei, uite am zărit steaua lui din răsărit. E steaua lui, e steaua lui. Ia priviți cum strălucește, ce frumoasă și ce mare, ia pe toți călăuzește, spre împărăția care e Iisus. O, ce splendoare! Bun venit, stea culoată, te iubește în mez, până la șlea minunată ce subil parcă visez. L'étoile s'est arrêtée au-dessus du petit village pour montrer à tous que le Messie est arrivé. Les mages sont arrivés et sont entrés pour lui donner leurs offrandes précieuses. Eu îl aduc achil de aur din a meu frumos tezaur ca să spun că sunt fericit că pe Domnul l-am găsit, vreau în viață pe Mesia, el să-mi fie băcăția. Eu îi aduc un vas de smirna, pruncul ce din lumina se întrupa Argentina, să ne spele dor ce vine, fumul de fei de chinare să-mi aducă în vezi salvare. Eu tămâie i-am adus și eu dau celui de sus și a venit să se jertfească, de păcate să ne ferească, pe toți să ne mântuiască. Acum să mergem să-i spunem lui Irod despre acest prunc minunat. Dar noaptea în somn, îngerul Domnului le-a vorbit astfel. Nu vă mai întoarceți pe la Irod, nu vă duceți să-i spuneți unde se află pentru că vrea să-l omoare. Et les mages sont rentrés chez eux par un autre chemin. Lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Astăzi s-a născut Hristos, Mesia și luminos. Lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați.
Après le départ des mages, l'ange de Dieu s'est montré à Joseph dans son sommeil. Și a spus: scoală-te, i-a poruncit și pe mama lui și fugi în Egipt, Irod vrea să omoare copilul. Maria, Maria, trezește-te repede, un înger ne-a anunțat că trebuie să fugim în Egipt, Irod vrea să omoare pe Iisus. Să mergem, Iosif, mulțumesc, Doamne, că ne aperi. Hérode comprit que les mages n'avaient pas l'intention de revenir. Il ordonna de tuer tous les bébés de Bethléem. Dar copilul Iisus a scăpat. Après la mort d'Hérode, Marie, Joseph et l'enfant sont revenus à Nazareth, où Jésus a passé son enfance. Unde Iisus a petrecut copilăria. Et l'enfant grandissait et se fortifiait. Rempli de sagesse, la grâce de Dieu était sur lui. Lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Mitit pelin vaše cel, în skutek de bumbăcel. Lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Rămâi gazdă sănătoasă, cu colinda veseloasă, că te-am colindat frumos la nașterea lui Hristos. Rămân gazdă vesel bun, că am ajuns Sfântul Crăciun, la anul și la mulți ani. Alors d'abord, un grand merci aux enfants qui ont si beau joué cette sonnette. Un grand merci aussi aux deux collaborateurs qui les ont suivis pendant la préparation. Mais je vais vous dire quelque chose de très important. Pour nous les chrétiens, il ne s'agit pas d'un théâtre. Pour nous les chrétiens, ce que nous avons vu aujourd'hui joué par nos enfants, par les enfants de la paroisse Saint-Georges de Paris, c'est vraiment passé. Pour nous, c'est de la réalité. Et surtout pour nous, pour les catholiques orientaux, c'est représenté dans cette icône de la Nativité de Jésus que nous vénérons. C'est représenté cet fait réel qui a eu vraiment lieu il y a 2000 ans. Alors, si vous voulez bien, je vais vous expliquer un petit peu cette icône de Noël qui apparemment est un peu compliquée. Voilà. Vous voyez dans la partie supérieure de l'icône 3 montagnes. Les montagnes sont 3, comme sont 3 les doigts de notre main, avec lesquels nous faisons le signe de la croix au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. La montagne centrale, la montagne du Fils, si vous voulez. Voilà, si on peut descendre un petit peu avec le regard, qu'est-ce qu'on voit? On voit un petit enfant avec sa mère. Mais, hélas, on voit un petit peu la mère de l'enfant qui ne semble pas tout à fait heureuse. Alina, tu qui as représenté dans la scénette la Sainte Vierge Marie, voilà, tu es habillée en bleu et en blanc. Mais ici, par contre, Marie, la Sainte Vierge, elle est habillée en rouge. Et tu sais pourquoi? Parce que le rouge, c'est la couleur de roi. Et c'est le même motif pour lequel notre petit Hérode, toujours dans la scénette, il a son beau manteau rouge, parce qu'à l'époque, Hérode était, comme vous le savez bien, était le roi du territoire où Jésus est né. Donc Marie est reine parce qu'elle est la mère du roi, la mère de Jésus-Christ. Marie ne regarde pas son enfant. La mère regarde d'un autre côté. Et l'expression de son visage est un peu triste. Marie semble qu'elle est triste parce qu'elle n'a pas pu donner une maison digne à son enfant. Elle semble n'avoir pas le courage de regarder le grand miracle qu'il a eu lieu. Donc son Dieu qui est né et qui est devenu un petit enfant vulnérable. Donc elle regarde d'un autre côté. Probablement, elle est triste aussi parce qu'elle sait que son bébé, son petit enfant, devra beaucoup souffrir, vous savez. Comme vous le voyez, le petit enfant
est mailloté dans un vêtement un peu spécial. Et son berceau, il n'est pas semblable à nôtre, mais surtout semble presque un tombeau. Un petit peu le destin de ce bébé sera de mourir, de souffrir et de mourir. Mais déjà, dans cette icône, nous voyons l'espérance. Et même si on vit aujourd'hui dans un monde un peu difficile, un peu compliqué, le message de Noël, c'est un message d'espérance. Le Jésus, le Fils de Dieu, il est né. Et il a porté la paix. Dans sa nativité, dans sa présence, dans notre monde, dans notre histoire, tout commence à prendre un sens et tout commence à prendre une direction vers Dieu. Et dans notre tradition orientale, nous embrassons les icônes parce que nous embrassons toujours et seulement les personnes qui nous sont très chères. On embrasse seulement les personnes qui nous sont très chères. Et Jésus, le petit enfant qui est né, nous est très cher. C'est pour ça qu'on lui remercie et on va l'embrasser. Merci, enfant du berceau. Aseară pe neserate, Fecioara Maria, în Viflaim cetate, călătorind venea, și fiind obosită, să lași-și căuta. Micuțul Iisus plânge, Maică sa legăna. O, nu plânge, Iisuse, că Tu cunoști lumea, că lumea aceasta mare prin Tine s-a zidit, prin Tine și prin Tatăl și Dumnezeu preasfânt. El vine în leagăn verde de îngeraș purtat, să scape lumea aceasta de rău și de păcat. La fiecare casă se aud colindători, colinda lor frumoasă răsună până în zori. Domnului să ne rugăm. Seigneur notre Maître, Dieu Tout-Puissant, lorsque tu es né de la Vierge Marie à Bethléem de Judée, toute la création fut illuminée et se réjouit de ta naissance. Tu as créé l'homme à ton image et à ta ressemblance. Ouvre le cœur et l'esprit des hommes, afin qu'ils reconnaissent en toi le Fils de Dieu qui ôte le péché du monde entier. Nous avons entendu ce qui a été dit au sujet des mages, se prosternant avec leurs dons, de bergers jouant de la flûte, des anges chantant « Gloire à Dieu au plus haut des cieux et paix sur la terre aux hommes de bonne volonté. » Nous avons aussi entendu qu'Hérode était troublé, parce que Dieu s'est manifesté dans la chair
pour le salut du genre humain. Dans ta bonté, Seigneur, prends pitié de nous. Nous nous repentons de nos fautes, connues et inconnues, volontaires ou non. Tu nous aimes, Seigneur. Fais que nous puissions communier à ton corps immaculé et à ton précieux sang. Car à toi revient toute gloire ainsi qu'à ton Père et à ton Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amin. Mărireție Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, mărireție. Dragile Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, îndură-te spre noi, Doamne, îndură-te spre noi, Doamne, îndură-te spre noi. Într-un numele Domnului, Părinte, binecuvintează. Celui qui est né dans la grotte et s'est couché dans la crèche, le Christ, notre vrai Dieu, par l'intermédiaire de sa mère, toute pure et immaculée, des saints glorieux et illustres apôtres, des saints et justes aïeux du Seigneur, Joachim et Anne, et de tous les saints, aie pitié de nous et sauve-nous, toi qui es bon et qui aimes les hommes. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Comme nous l'a dit le Père Christian à la fin de l'homélie, les fidèles dans la tradition byzantine vénèrent les icônes en les embrassant. Embrasser, c'est porter une marque d'affection à quelqu'un qui nous est proche. Par ce geste, les enfants et les paroissiens montrent leur attachement et leur respect à l'enfant Jésus, à Dieu. Lors des grandes fêtes, les fidèles sont aussi marqués du signe de la croix par une bénédiction spéciale avec l'huile des malades. Cette huile, pour les chrétiens, efface les souffrances de l'âme et du corps. C'est une joie pour eux de la recevoir en cette occasion. Toute l'équipe de l'émission des Chrétiens orientaux vous souhaite une très belle fête de Noël et que l'enfant de la crèche vous apporte la paix, la joie et l'espérance. Merci de votre fidélité, très bonne journée à tous, au revoir.